Bună ziua, suntem în 23 februarie 2013 și vă prezint biletul zilei de astăzi. Meciul dintre Sheffield și Crystal Palace se joacă în etapa 34 a campionatului englez de Football Championship. Cele două formații au obiective diferite în acest moment. Gazdele se luptă pentru victoria retrogradării, în timp ce oaspeții speră la promovarea în Premier League. Partida se anunță una deschisă, în care spectacolul și golurile nu vor lipsi. Braga va primi vizita celor de la Guimarães într-un meci ce face parte din etapa 20 a campionatului portughez de fotbal. Gazdele vin după o serie de 4 partide în care nu au cunoscut gustul victoriei, de partea cealaltă Guimarães reușind o victorie importantă pe teren propriu în ultima etapă. Toate statisticile o dau favorită pe Braga și sperăm ca în această seară să reușească victoria. Ultimul meci de pe biletul zilei de astăzi este cel dintre Deportivo La Coruña și Real Madrid. Gazdele din această seară încă mai speră la evitarea retrogradării și vor juca deschis acest meci sperând să marcheze. Real Madrid probabil va amenaja câțiva titulari pentru meciul din cupă contra Barcelonei. Există șanse destul de mari să vedem cel puțin 2 goluri marcate în acest meci. Echipa biletul zilei vă dorește mult noroc.